Agora suporta una gamba, sì, quel proprio. Vale? Sperul. Consumption rooms? Yeah. In this side. Fumado, Smoking. lá dentro, injetado. My name is Paulo. I come here every day. So joint maybe 4 or 5. 4 or 5 joints a day. Eles passam aqui, ficam muito curiosos com o que se passa aqui, mas não sabem o que é. Me as a tourist, I can come here and smoke weed. Sim, para toda a gente, para todas as pessoas que consomem drogas. Yeah. Aceasta este atmosfera în Portugalia, țara cea mai indulgentă din lume cu consumatorii de droguri. Arareori aceștia ajung la închisoare, chiar dacă sunt prinși cu substanțe pe care le consumă în spațiul public. Nu ieșim liber. La noi te închide pentru o jumătate de gram, acolo te închide. Portugalia este prima țară care în anul 2000 a dezincriminat consumul de droguri pentru toate tipurile de substanțe, inclusiv cocaină și heroină. O măsură radicală prin care această țară spune că a câștigat războiul drogurilor, care părea aproape pierdut. Se estimează că la finalul anilor 90, 100.000 de cetățeni consumau zilnic heroină, adică 1% din populație. Before 2000, we have in Portugal, like in the 80s and the 90s, we have with the globalization, of course, we had a lot of drugs coming into Portugal. And in the 80s, we used to have like a neighborhood here in Lisbon that was called Casal Ventoso. It was called the huge supermarket in Europe for drugs. People would make lines just to wait to get their drug substance. Mica țară de la marginea Europei era în anii 90 statul european cel mai afectat de consumul de droguri, cu sute de morți de supradoză anual și o rată uriașă a criminalității stradale. While in other countries the drugs problems developed mostly among marginalized communities, poor, in ghettos, that was not the case here. It went along all social groups. Of course, it impacted the most in marginalized groups, but it attained also medium class, upper classes, political class, everybody. It was almost impossible to find a Portuguese family that had no problems related to drugs. Doctorul João Goulão este supranumit țarul antidrog sau arhitectul politicii antidrog din Portugalia. A fost unul dintre experții care acum 2 decenii au convins guvernul că singura cale de a scăpa de criza heroinei din anii 90 era adoptarea unei politici radicale, dezincriminarea consumului și transferarea problemei de la poliție la Ministerul Sănătății. And this, in my view, was very much in favor of the development of progressive policies. Because it's different when you say, oh, those groups have this kind of problems, than when we are talking about my son, my nephew, my neighbor. This was the first one when the Prime Minister and the Minister of Health were opening the center. In that time, people were very concerned about drug addiction. This title today is completely updated because it says Hospital for Junkies opens Monday. What does it mean? Right now the term is drug addicts, not junkies. Okay. In the 80s, our approach, the way society view drug addiction was almost like that. Like in Romania. Like in Romania. Somehow, I think that during the 80s and the 90s, we managed creating a network of treatment centers and trying to put together strategies that were quite helpful. We told society that, first of all, drug addiction is a disease, and second of all, drug addiction is a treatable disease.
Politica liberală a Portugaliei împlinește anul acesta 24 de ani și niciun guvern, indiferent de orientarea politică, nu a încercat să schimbe sistemul. Before 2000, every situation of drug consumption, it was a crime. So if we caught someone with the drugs, they were arrested, they go to the police station. It was more violent times. After 2000, the criminality has decreased. It's not normal, but it's usual in Portugal to have someone smoking pot or something like that. Of course, there are some places, specific places that are there are some problems. No? Just here, as in the center of the city, no, there is no problem. We estimate that we could have had 100,000 people using heroin in a problematic way. And at that time, petty crimes, acquisitive crimes were very present in everyday's life. We are one of the safest countries in the world. Toți cei implicați în lupta antidrog din Portugalia spun că strategia adoptată în anul 2000 a adus rezultate în scurt timp. Numărul morților de supradoză s-a redus drastic, iar infectările cu HIV au scăzut cu 95%. We believe this is the adequate setting for dealing with this problem. Why? Because it's mainly a health and social issue rather than a criminal one in our reality. It is bad to take drugs. Yes. One would say. Yes, it's bad to take. You need to be punished. No, I don't punish. It's bad to be diabetic, to eat too much sugar, for instance, and I do not punish a person by eating too much sugar. Do you really help people get off drugs? Right now, we have around 25,000 heroin addicts in Portugal. Most of them, the large majority of them, within some methadone programs, and so they are not using heroin daily. Most of them could get their job back, could fix things family-wise, could return to a normal or almost normal life. Folosirea drogurilor în spațiul public în Portugalia este în continuare interzisă, dar fapta nu este infracțiune. Consumatorii pot avea la ei droguri pentru cel puțin 2 săptămâni, fără să fie pedepsiți cu închisoarea, adică 25 de grame de cannabis sau 5 grame de hașiș, 2 grame de cocaină și câte 1 gram de heroină, ecstasy sau amfetamine. We are patrolling the streets, we are talking to the citizens, and we find someone who is consuming, we just let him know that it's not legal, they cannot do that, and it's an administrative offense, and of course the drugs are seized. Dima, un moldovean aflat la muncă în Portugalia, a fost într-o astfel de situație. M-a prins vreo 2 ori, mi-au găsit, o cântărit câte grame am și ne-au dat drumul. Dacă nu ajunge la gramul care trebuie, l-arunca jos și îl călca cu piciorul și îmi dădea drumul. Dima nu a avut dosar penal pentru că nu a fost bănuit că face trafic de droguri. Din toamna anului trecut, legea a devenit și mai permisivă. Poliția trebuie să aibă dovezi solide pentru a incrimina un consumator, chiar dacă găsește la el o cantitate de droguri care depășește limitele prevăzute de lege. The consumers sometimes are our informants, you know, for us to collect information to get that big fish, as you are saying. But it is happening? Yes, of course, because every time we seize a drug substance, we ask him, where did you bought this? Where are you getting this drug from? Are they frank? Sometimes they answer. It was on the Praça do Comércio, it was on the downtown. Cei prinși cu droguri sunt obligați să se prezinte a doua zi la Comisia de Descurajare, o instituție care, așa cum îi spune numele, are rolul de a-i face pe consumatori să renunțe la droguri. It's exactly like when you go and see to a medical appointment.
this person had a little more. How much? 15. The court considered that it was just a regular user's procedure and they sent it to us. And so now it's going to our psychologist. După evaluarea psihologică, fiecare consumator trece printr-un interviu. Anual, Comisia de Descurajare, care are birouri în fiecare regiune din țară, vorbește cu 20.000 de consumatori, dintre care doar 10% sunt dependenți. This is our basement. This is the place where we normally have the preliminary interviews, where the psychologists and social workers do the assessment part to help us determine if the person should be considered a recreational user or a drug addict. Toate datele ajung în dosarul consumatorului, care rămâne temporar doar în arhiva Comisiei de la Ministerul Sănătății. For example, this one can give you names, but this person, it has a police report saying that that person had some illicit substance in their possession. And this is confidential? I mean... Yes. You see, this person had 2 grams of hashish on them. This is on the 28th of February 2017. And the procedure was suspended because it's a first-time offense, recreational user. În Portugalia, angajații Ministerului Sănătății sunt cei care pot să amendeze pe cineva care consumă droguri în scop recreațional. Dar numai după ce acea persoană e prinsă în repetate rânduri. În schimb, legea interzice sancționarea celor care sunt dependenți de droguri. It depends on the amount of substance that the person has, and it depends if it's a second-time offense or if it's a third or fourth or fifth-time offense, which rarely happens. But normally the fines range between 30 euros and 50 euros. We avoid messing with the dealing part because it's, again, we are structured under the Ministry of Health. Our concern is health issue. It's not investigatory or policing work. La finalizarea procedurii, consumatorul află dacă a fost amendat și îi se recomandă consiliere psihologică sau tratament, fără să fie însă obligat. Statistically, I would say students. Okay. And the reason why I think that happens personally, it's because most of the students would do it more openly on the street, and therefore the chances of being caught it's higher than someone, for example, my age. If I want to use any illicit drugs, I would probably do it at home. Dependenții sunt atrași în programe de reducere a riscurilor asociate consumului, în care primesc asistență, medicamente și tratament substitutiv. În Lisabona există 2 unități mobile care le asigură dependenților de heroină tratamentul substitutiv. Boa tarde. 22.251. Faz favor. $100. This is methadone, right? Yes, methadone. Yes. I stay in the program 1 year. My objective is finish because I'm Brazilian and I go in 3 months. I go my country. This is a place that we choose because it's near drug dealing neighborhoods, so where clients, drug users are close. So that's why we place this stop right here. We know where people can buy drugs. It's public. It's not secret. I can smell weed here. Well, probably some of the clients came with smoking weed. I don't know. Peste 1000 de oameni dependenți, majoritatea de heroină, dar și de cannabis, cocaină sau benzodiazepine, ajung zilnic la unitățile mobile. Do you know this one? Estrangeiro. Yeah, it's foreign. So it comes from Nepal? Nepal. João Matos lucrează în sistem de 25 de ani și îi cunoaște aproape pe toți, mai ales că sunt pacienți care își iau tratamentul neîntrerupt de 15 ani. Asistentul medical nu s-a despărțit de oamenii pe care îi ajută zilnic, deși a ieșit la pensie de câțiva ani. Any friends here? Because I was mix aqui, but friends in No. No? No, it's not good.
JO le dă tratamentul în baza unui cod unic pe care fiecare consumator l-a primit la înscrierea în sistem. Totul este gratuit, suportat din fonduri publice. She has medicines. Psychiatric medicine. Today we are also doing blood analysis here. Oh, okay. On that van. We do it in the blood analysis case once per year and the X-ray twice per year. Everybody needs to do. It's mandatory, and it's very important for us because we know what we need to treat. Dubele se plimbă zilnic prin Lisabona și opresc în 5 puncte fixe, după un program cunoscut de consumatori. We can go back how it was. Many of these people, they have to find a way of getting drug. So probably they will steal more, they will do more crimes, and with this we can assure that they can have a regular and stable condition every day. Mă aflu pe o stradă nu foarte departe de centrul Lisabonei. Ca simplu turist, dacă treci pe aici, nu știi că dincolo de acest zid se află una dintre cele două camere de consum de droguri. Consumption rooms? Yeah. In this side. This fumadul, Smoking. e lá dentro injetado. There are some people coming to sniff as well. Eles passam aqui, ficam muito curiosos com o que se passa aqui, mas não sabem o que é. Enquanto turista ela pode vir aqui e consumir. Sim, para toda a gente, para todas as pessoas que consomem drogas. Yeah, for everybody that consume drugs. Așa arată o cameră de consum, unde oamenii pot folosi droguri într-un mediu sigur și igienic. Deși conceptul există în Europa încă din anul 1986, autoritățile din Portugalia au permis funcționarea lor abia în anul 2019 și după 2 decenii de lobby făcut de ONG-uri. Usually people who come here are already using drugs. They are not starting here. We don't say addicts. It's people who use drugs. Because addict is a word that is stigmatized. Camerele de consum sunt incluse și ele în mecanismul național de reducere a riscurilor asociate consumului. În plus, spațiile inedite au rezolvat și problema consumatorilor care erau mult prea vizibili în spațiul public. My name is Paulo. This is yours, right? Yes. This is a cigar with A joint, yeah. a joint? With hashish. Well, joint maybe 4 or 5. 4 or 5 joints a day. Do you have friends here? Yeah, colleagues, yeah. Pe Paulo l-am întâlnit în camera de consum supravegheat de droguri finanțată din fonduri publice. Se numește Cafe Conforto și este mai mult decât un loc în care oamenilor le este permis să folosească substanțe interzise. I come here every day, yeah. But why? You can't smoke at home, I suppose. No, I come here to eat something. I sleep on the street. I don't have a home. For me, for everybody, it's important because it's a place where they can meet, take a shower, talk with somebody, get some help, medical help. Well, how can you find hashish here? Oh, in the neighborhood, here, the cellar. You're not afraid that the police can come and... No, not for hashish. Ne îndreptăm spre camera de consum de droguri, unde persoanele care vor să consume heroină pot să o facă. Aici sunt 8 locuri. Primesc că tot ceea ce este necesar pentru a injecta heroină trebuie să vină doar cu substanța de acasă, putem să spunem, iar imediat lângă este o cameră unde persoanele pot să fumeze droguri. Chiar în acest moment această cameră este aproape la capacitatea maximă. Sunt 6 persoane care pot să stea maximum 30 de minute în această sală. Aproape 2500 de consumatori din Lisabona sunt înregistrați la camera de consum finanțată din bani publici, de 3 ori mai mulți față de acum 3 ani, astfel că se stă la coadă la fumat droguri periculoase. We have to pass the material that they need. We need foil to smoke heroin. Okay. And we have
to pass to them through these ones. Here they do not smoke cannabis, they smoke heroin or crack cocaine. Cannabis outside. We always have the full capacity in the smoke room because we have more people that smoke than people that inject. Polițiștii nu stau la pândă în astfel de spații. Intervin doar în cazul în care se înregistrează violențe. Outside can happen many things. First, they don't have their privacy or their dignity. The police can pass by and take the drugs from them. The community do not like to see people using drugs on the street, can act in any case of emergency, in any case of overdose situation. Cea mai importantă parte din mecanismul antidrog al Portugaliei este accesul la tratament de specialitate și recuperare. Dependenții care vor să scape de adicție au acces în Portugalia la o rețea formată din peste 50 de clinici private și de stat care oferă tratament specializat. Cât timp vor sta aici? 10 zile. Și apoi? Și ies diși curat. Asies alt om. Dima este internat într-unul dintre cele 3 spitale publice din Portugalia, unde există programe de recuperare și detoxifiere. Dar dependenții pot alege să fie tratați și în ambulatoriu. Doar în Lisabona sunt 2 astfel de clinici care lucrează cu dependenți. It's one patient, but the other was one of our technicians. So it seems busy here, I mean, everyone. Yearly we have around 1,000 patients coming to appointments, some of them weekly. We try to adjust what we try to do with each person according to the problems, to the difficulties he's experiencing. We have patients that began their treatment maybe 1-2 years ago, that situation is becoming quite stable. With their family, with their work, with their social life, and are decreasing the number of appointments here. Înființarea primelor centre de detoxifiere și tratament a început înainte să fie dezincriminate consumul și deținerea de droguri. Niciun dependent nu trebuie să își plătească tratamentul din propriul buzunar. Statul subvenționează terapia inclusiv în cazul celor care ajung în centre private. We are a treatment center near Sintra in Portugal. We are fortunate because we find this place more or less 29 years ago. We have people about all social conditions. What do you mean? So we have doctors, if it's we have people who have nothing, so we have everyone comes here. La Farol, una dintre primele comunități terapeutice din Portugalia, ajung pacienții care au trecut de dezintoxicare. Terapia într-un astfel de centru durează cel puțin 3 luni și costă 2.000 de euro lunar. I'm a newcomer. I'm here for 3 weeks. I think I was expecting a more depressing place with more depressed people, patients, I mean, and that's not at all. In Portugal, as in other countries, in European countries, we see it as if someone is sick, he has the right to be helped. So addiction is a disease, so they are here and they have this kind of protection. Politica liberală a Portugaliei poate fi observată de oricine ajunge în această țară. Traficanții nu se feresc să-și vândă drogurile în plină stradă. Perhaps people think that we are contemporizing with drug use, we are very tolerant with the drug use, and in fact that's not the case. Using drugs in Portugal remains prohibited. It's not a crime, but it's prohibited. It's something that we can compare to the use or not use of the safety belt when you drive. If you do not wear your safety belt, the police officer still stops you, may apply you a fine on site, or in theory may impose that you attend a training course for drivers.
but you do not get a criminal record that stigmatizes you for the rest of your life, that turns some parts of your life impossible, such as getting a job, buying a house, or things like getting a loan from the bank. When people criticize our model, that's the common answer is just see the statistical data, because there wasn't an increase in the usage of any illicit substance in Portugal since we decriminalized, and there isn't more people using any illicit substance in Portugal than it is in other European countries. When we go to schools and do these raise awareness actions in schools, in classes, we see that these numbers decrease. Portugalia își bazează strategia antidrog pe câteva principii clare. The core business of how we do this is the patient, and all the 4 areas of intervention are centered around the patient. That is treatment, harm reduction, prevention and rehabilitation. Un întreg mecanism de protecție socială și asistență medicală, din care România nu are aproape nimic. In the past, I had the opportunity to visit Bucharest in the times of Mr. Pavel Havran. I spent 1 week. I believe that at the time you were in the process of creating health responses. To be honest, I don't know exactly what happened to those intentions of creating a network of health responses. Dr. Gulao vorbește despre cele 3 centre antidrog în care s-au investit aproape 2 milioane de euro, dar care nu au mai fost deschise. Am vizitat clădirile abandonate care nu vor fi folosite niciodată pentru a ajuta pe dependenții din țara noastră. It's mandatory to have treatment facilities, otherwise what is the solution? If you don't contain people in prison or whatever, if you don't offer any kind of response, of health response, what to do? People just go on using and people die. What would you say to those societies who are against this kind of policy? It's a question of intelligence. We cannot make progress in this area if you have prejudice. Wow. We must speak the truth. It's a common thing. People use drugs. They ever wanted. We cannot work based on misconceptions. The decision to decriminalize, suddenly I don't agree with that. We have to do this, it's a process, and we have to do it slowly. The first thing is to create conditions when a person. But here in your country, it seems that you gained the war on drugs in 2000 because of this strategy, right? I think in that moment it was important to do it. Now we have to be very attentive how we'll do it. Așa arată lupta antidrog în variantă portugheză. O țară în care consumul de droguri este considerat o problemă de sănătate publică, înainte de a fi incriminat. Statul finanțează centre de consum și de recuperare. Dependenții nu sunt ostracizați, ci sunt ajutați cu tratamente gratuite și integrare socială. Un model care funcționează de 24 de ani și de la care România ar avea cu siguranță multe de învățat.